În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Iubiți credincioși, aseară am venit la biserică pentru ca să nu lăsăm pe Domnul singur. Dacă este ceva care ne întristează, de câte ori citim în Sfintele Scripturi despre patimile Domnului, este imensa lui singurătate. El care și-a ales 12 apostoli, pe care timp de 3 ani și jumătate i-a învățat, i-a îndrumat și i-a iubit. Pe cei 12 apostoli cărora le-a spălat picioarele la cina cea de taină și pe care i-a împărtășit cu întâia Euharistie. În aceeași noapte, în grădina Ghetsemani, ei n-au fost în stare nici măcar să fie împreună cu Iisus în rugăciunea sa către Părintele Ceresc. Li s-au îngreuiat ochii de somn și au adormit. Iar în clipa în care ostașii au venit, călăuziți de Iuda, să-l aresteze pe Iisus, Petru a încercat o împotrivire chiar cu sabia, dar când ei, apostolii, au văzut că Iisus însuși se predă și întinde mâinile pentru ca să fie legate, s-au înspăimântat și au fugit, pierind în întunericul nopții. Și Iisus a rămas singur. Singur în fața Sinedrului care l-a judecat, singur în fața lui Pilat, singur în fața mulțimilor care strigau din toți rărunchii să fie condamnat la moarte pe cruce. Și aproape singur pe drumul Golgotei. Sfintele Femei și Sfânta sa Maică i-au stat aproape. Singur pe cruce, având de-a dreapta și de-a stânga doar pe Sfânta sa Maică și pe Sfântul Apostol și Evanghelist Ioan. Așadar, iubiții mei, aseară ne-am adunat pentru ca să nu lăsăm singur pe Domnul și într-un fel să răscumpărăm ceea ce au greșit contemporanii săi. Iar astă seară am venit ca să nu lăsăm singură pe Maica Domnului, ca nu singură să-și jelească fiul, așa cum face orice mamă la moartea fiului ei. Am cântat împreună cu Maica Domnului prohodul Domnului și astă seară am avut bucuria să avem 2 cete de tineri elevi de la 2 importante școli, 3 importante școli din Cluj. Prima este Colegiul Pedagogic, din care a venit un mare grup de elevi sub conducerea profesoarei Ionița Timiș și surpriza a fost aceea că au venit băieți și fete alcătuiți de o singură grupă, și anume de la Liceul de Informatică și de la Liceul Teoretic Lucian Blaga, sub conducerea profesoarei Elena Feneșan. Eu vă mulțumesc, dragii mei și dragile mele, pentru că îl iubiți pe Domnul și începeți să iubiți pe Maica Domnului, ca să nu lăsați singură. Omenește vorbind, fiecare ne pierdem părinții, pe care îi plângem atunci când putem. Dacă mi este permis o confesiune, în această seară sfântă aș face-o fără niciun fel de fază, dar o spun spre folosul vostru al tuturor. Eu n-am avut mângâierea de a-mi plânge părinții la îngropare. Atunci când au murit și tatăl meu și mama mea, eu împreună cu fratele meu mai mare ne aflam în închisoarea la Aiud, condamnați politic. Izolați cu desăvârșire, așa încât târziu am aflat
că ne-au murit părinții. Când am revenit în libertate și am mers la mormânt, uneori lacrimile sunt prea târzii. Nu lacrimile că ne-am pierdut părinții, cât lacrimile că nu i-am putut plânge atunci când au fost așezați în mormânt. Să știți de la mine, care sunt om bătrân și încercat de multe în viață, e o mare mângâiere să-ți poți plânge părinții la moartea lor și să le dai cinstirea cuvenită și să-i conduci cu alai la mormânt și să le așezi primele flori pe groapă. Iată deci cum și moartea poate să ofere o mângâiere, dacă nu chiar o bucurie. Însă mormântarea Domnului pe care noi o sărbătorim astăzi ne aduce mai multă bucurie decât întristare. Dacă ați fost atenți, una din cântările care s-au spus în altar rostește cuvintele Mântuitorului: nu mă plânge, Maică, pentru că eu voi învia și la Dumnezeu îi voi chema pe toți cei care te cinstesc pe tine. Dragii mei, când vorbim de moarte, vorbim de încremenirea materiei, de lipsa vieții, de groapă, întuneric, descompunere, oseminte, schelete, pământ, nimicnicie. Pentru că trăim și gândim mult prea lumește și mult prea omenește și prea puțin duhovnicește. Înmormântarea Domnului ne îndeamnă să privim lucrurile mai mult prin Duh decât prin materie. Știm că omul este alcătuit din trup și din suflet. Trupul, ca orice materie, este supus devenirii, îmbătrânirii, morții, descompunerii. Într-un timp foarte îndelungat, din el nu mai rămâne nimic. Nu poți deosebi os de os și moleculă de moleculă. Trupurile vor învia la viața de obște, dar transfigurate după modelul Mântuitorului, înduhovnicite. O materie devenită transparentă și imponderabilă, care se va reuni cu trupul, cu sufletul de care s-a despărțit prin moartea fizică. Numai trupul Domnului nu a fost supus putrezirii, pentru că el era trup al Fiului lui Dumnezeu și Dumnezeu însuși. Dar el ne-a învățat un lucru, Mântuitorul Iisus Hristos, care trebuia să biruie moartea. Pentru ca să biruie moartea, trebuia să treacă prin moarte, să o înfrunte. Spre a restaura bucuria, trebuia să treacă prin tristețe. Spre a restaura fericirea, trebuia să treacă prin durere. Spre a restaura lumina, trebuia să treacă prin întuneric. Asumându-și firea noastră omenească, s-a supus acelorlași legi. Dar, iubiții mei, înmormântarea și învierea Domnului sunt garanția că și noi, odată intrați în mormânt, nu vom pieri cu desăvârșire, ci vom învia. Am protestat împotriva acelor gazetari nepricepuți care încă perpetuează și acum prin mass media o expresie moștenită de la ateii comuniști. Cutare ins a trecut în neființă. E posibil să spui că s-au plinit atâția ani de când Eminescu a trecut în neființă? Imposibil. În neființă nu trece nimeni, pentru că neființa este neant. Neantul este neant în sine, e nimic. Nu este un mediu care să primească pe cineva din alt mediu.
Iată deci o expresie cu dezăvârșirea gramată care se moștenește și în zilele noastre. Obișnuit spunem că cineva a trecut în viața de dincolo sau în viața de veci, care este un alt mod de existență. Mântuitorul Hristos ne-a pus în față un exemplu la îndemâna tuturor. El a spus așa: bobul de grâu aruncat în pământ, dacă nu putrezește, nu răsare din el spic. Este o lege a lui Dumnezeu și o lege a naturii. Iată una din cele mai duioase icoane de astă seară este Sfântul Epitaf pe care este zugrăvit înmormântarea Domnului și pe care bunii creștini și mai cu seamă bunele creștine aduc flori. Sunt aici și niște vase cu grâu verde răsărit. Ne aducem aminte, iubiții mei, că fiecare fir de grâu și fiecare floare a ieșit dintr-o sămânță care a putrezit undeva în pământ sau în ghiveciul cu apă. Dar atunci când admiri o floare și când o miroși, nu te mai gândești la sămânța care a putrezit. Și atunci când privești prospețimea zmocurilor de grâu verde, nu te mai gândești la boabele care au putrezit. Ai în față floarea, ai în față fructul, ai în față viața. Așa se cuvine să privim și noi moartea. Să ne gândim mai puțin la cel care se coboară în groapă și care va fi dat putreziciunii, ci să ne gândim la ceea ce este deasupra gropii, sufletul lui, floarea care a rămas și care e destinată veșniciei. Iată un mod creștin de a gândi moartea. Un mare poet creștin care se numește Ioan Alexandru are un vers de o mare frumusețe: fugi de moarte, dai de înviere. Iar un alt mare poet creștin, l-a numit pe Daniel Turcea, are un vers extraordinar: știu, vom muri, dar câtă splendoare! În clipa în care vom ajunge ca împreună cu Iisus Hristos și cu marii noștri poeți creștini să privim moartea ca pe o perspectivă a splendorii, atunci vom deveni cu adevărat creștini. Iată la ceea ce ne îndeamnă seara de astăzi și acum, când peste câteva minute, după ce se va cânta doxologia, vom înconjura biserica împreună cu Sfântul Epitaf, care închipuie drumul către mormânt al Domnului Iisus Hristos. Le mulțumesc încă o dată tinerilor și tinerelor care ne-au frumusețat slujba și n-au lăsat-o pe Maica Domnului singură. Dumnezeu să vă binecuvinteze, să vă dărească sănătate, succese în învățătură și în tot ceea ce faceți bun. Iată o elită a tineretului nostru care ne îndreptățește să fim în continuare optimiști pentru sufletul, viața și viitorul acestui neam. Amin.